bucurăm de ei acum când sunt mici și când pot să mai zică și ei nu. Că după ce cresc, mai greu de spus nu. Romanița și Albert ne sunt martori. Eu sunt un fel de arbitru așa între cei doi care s-au mirat și ei de felul în care m-am poziționat. Adică sunt un fel de mare șmecher. Doar că, Romanița, trebuie să-ți spun, m-am întors către Albert și l-am întrebat cum a trecut el de la slalom paralel la Radical Cup. N-am înțeles absolut. Păsărește pentru mine. Știu că ai făcut trecerea asta de la slalom paralel la Radical Cup, dar n-am înțeles nici ce una, nici ce aia și de ce e șmecherie mare. Păi bine, m-am găsit, deja ești bine. Unii nu știu nici de Radical Cup și nici de slalom paralel. Mulțumesc deci foarte mult. Sunt foarte bine. Forță. Păi da, deci la slalom paralel mă dădeam pe macadam, da, o suprafață de off-road și acum la Radical Cup ne dăm pe circuit, pe asfalt, cu niște mașini super performante, gen Formula 1. Ceea ce e bine. 200, și mergem cu peste 215 la oră. Da, exact, 215 la oră. Ok. Incredibil. Ai în continuare o inimă foarte bună, bravo. O inimă mare și care funcționează minunat. Și de altfel, să știi că, într-adevăr, la prima cursă mi-a fost un pic mai multă frică decât la slalom paralel, cu toate că la slalom paralel s-a răsturnat, iar aici a fost foarte echilibrat. Super echilibrat. Cu Doamne ajută! Cei doi sunt cunoscuți ca fiind și foarte buni prieteni și confidenți, parteneri în toate nebunile pe care Albert hotărăște să le facă. Mai că să-i suficient de tânără încât să zică vin și eu. Adică sigur că putea să stea cu prietenul la o cafea, de ce să nu se ducă ea pe ploaie, pe furtun, după fi să se-l vadă performând. Și atunci vreau să facem cunoscută relația tuturor printr-un test. De-aia, repet, sunt eu așa de impunătoare la treaba asta. Și începem cu Romanița ca să înțeleagă arbe despre ce vreau. Am voie să mă... Of course not! Of course! Noi continuăm fraza. Zicem așa. Nu mi-ar plăcea ca partenera lui de viață să... să nu înțeleagă că este necesar, obligatoriu, să facă sport. Dacă nu face sport, ia! Tu nu o primești pe nu, deci am bătătură? Spus, i-am spus că este necesar și obligatoriu. Stai, nu am zi. Spus că nu o primesc. Ai primit-o, dar după ce ai primit-o și așezat-o la masă, i-ai zis, fii atentă, este necesar și obligatoriu. Sau eventual înainte să o așez la masă. Trebuie să mă interesez dacă cumva nu are această calitate. Stai, ești mama acolo. Serios, la fel. Nu de altfel, dar știu că îi place foarte mult lui Albert chestia asta și atunci trebuie să fie o meciuire între ei. Să aibă nu, deși și numitorul ăsta comun. Da. Și altele, normal, dar și numitorul ăsta comun. Cineva trebuie să facă mămăliga în casa, Albert. Deci tu te duci la sală și ea să stea să facă tăpână. Adică încerc să o moi puțin pe Romanița. Albert, lucrul pe care îl admir cel mai mult la mama este... Este cât de hardworking este ea. Nu știu cum se zice în română, hardworking. Muncește, da, ai dreptate, toată lumea știe. Da, exact. Muncește mult. Și eficient, tot timpul când are ceva pe capul ei, ce vrea să rezolve sau ce vrea să facă, imediat trece la treabă și o face foarte, foarte eficient și bine. Și nu tot se lasă până când... Exact, nu se lasă bătută niciodată, asta admir eu cel mai mult. Ce frumos, nu? Oh, Doamne! Care a remarcat chestia asta? Care a remarcat, că nu e fact. Foarte greu să nu remarci la tine cât ești de tenace. 32 de ani de activitate. Mă înțelegi, ca toată lumea. Da, dar e foarte bine. Întotdeauna prima. Și sunt convinsă că este o calitate pe care el o are și a însușit-o sau și-a dezvoltat-o el, de fapt, că doar nu cred că a moștenit gena asta până la urmă. A moștenit părul blond sau altceva, dar nu cred că e vorba de moștenire aici genetică. Și, într-adevăr, când își propune, cum a avut acum o lună jumătate de sesiune de examene și a propus să dea tot ce poate, da, în ideea de a face bine și a avea rezultate bune, nu le știm, în august le aflăm, dar sperăm să fie așa cum și-a dorit, de bun augur această sesiune, care a fost, de fapt, prima din viața lui. Da. A doua întrebare pentru Romanița. Obiceiul de care l-am dezobișnuit cel mai greu a fost? Obiceiul pe care... Am eu ceva în cap. Suflă, ajută-o! Poți să zic? Nu, lasă-mă că e întrebarea. Bine, hai. Nu e aici cu apa și cu sticla. Nu e asta cu apa și cu sticla. Cu apa și cu sticla? Ce e cu sticla? Adică îți place să arunci sticla de la înălțime, să cadă cum cade și cum nu cade. Să faci bottle flip. Da, bottle flip. Dar cred că obiceiul acesta...
este cel cu sculatul la timp. N-aveam asta în cap. Eu ziceam jocurile video. Am și uitat, Albert, de chestia asta. Păi când mi l-ai dezobișnuit, cum era, că l-ai dezobișnuit. Da, a fost o chestie și un ajutor de la tine, că din fericire ai renunțat la jocuri video și ai început să te joci cu mașinile simulatorul. Da, exact, simulatorul, după care pe mașini adevărate. Deci, într-adevăr. Dar cum l-ai dezobișnuit? Adică, cum te-ai dezobișnuit? Apoi știi, l-a scos din priză? Nu, nu, să știi că n-a făcut din astea. De radicale. M-am plictisit, eu m-am jucat așa de mult încât m-am plictisit. Deci nu te-am dezobișnuit exact. Eu, până la urmă, tu ai lucrat. E bine că m-a lăsat, asta. Că dacă nu m-a lăsat și m-a lăsat o oră pe zi, jumătate de oră, eram acolo băgat. Bineînțeles, mai abitir. M-a lăsat, nu mi-a pus nicio regulă și m-am plictisit eu. Na. Bun. Pentru că veni vorba despre lucruri repetitive, în copilărie mama îmi tot spunea să... Stai să mă gândesc. Care dintre ele? Nu chiar. Să... În copilărie, cât de copilărie? 10 ani. 10 ani 11, 12, 13? În zona. Stai că ea și aduce aminte, sigur, Romanița. Cu ce să fiu... Cred că știu. Cred ia, că... să-mi pun hainele că... la locul lor. Sau ce? Din there, da, da. Adică, bravo, bravo. Fă-ți curățenie în cameră. Fă-ți exact, curățenie camera. În cameră. Mai și hainele să fie bune, că gen să nu fie pe scaun, pe pat, pe nu știu ce, să fie și? La locul lor. Și să-și care? Facă patul. E, asta a făcut-o patul. Nu, dar îi face. Asta e chestia. Păi a fost un general de armată, un american, de-asta, marine, care spune, da, da, da. Frățior. Treaba e în disciplină. Primul lucru când te trezești, îți faci patul. Dacă ai avut o zi de mare... Mai bine nu ți-aduce aminte, când ajungi acasă, găsești patul făcut de tine. Exact. Și de atunci îmi fac patul fără, exact. Fără greș. Își face patul. Și da, când, și înainte, cu curățatul. Înainte să mergi la școală. Eu. Exact. Bun. Te-am întrebat sau te-am iertat de data asta? Nu, m-ai întrebat, am răspuns cu ajutor. Ok. Cel mai bun lucru pe care l-am moștenit de la mama este... Păi cred că tot ne întoarcem la hardworking și cum ai explicat, chiar am fost și eu hardworking la examene și în general și cu sala și cu radical cap, adică tot timpul când îmi pun ochii pe un gol de-al meu care chiar țin la el, tot timpul, aproape tot timpul îl și obțin. Încerc să fac tot ce pot eu din inimă, să dau tot ce dar pot cum să faci cu fetele? Obțin. Pentru că la vârsta asta e obligatoriu, îți pleacă ochiul, îți pleacă mintea. Tu faci și sport, faci și sportul de-astea despre care, faci toate alea, și cu școala, și cu... O să duci la facultate, o să faci o căruță de lucruri. Cât ai timp și de fete? Adică de păi, ieșit, că trebuie să le plimbi de mână pe sub platani, da, dacă se mai poate. Păi da, de-aia nu prea pot să am o relație ca lumea, că nu pot să ofer toată atenția pe care o fată o... Merită? O merită, așa. Nu, o cere. Pentru că dacă... Și o chiar merită. Dacă, nu, da, uneori... o merită. Deci, o merită. Okay. Ascultă, sunt unele care nu merită nimic și cer tot. Păi ascultă, nu iese cu... Îți dai seama mai târziu. Da, adevărat. Momentul în care Albert m-a lăsat fără replică a fost... Da, a fost un moment cam dureros, să știi. Opa. Acum 9 ani, în 2014... Când Albert mi-a zis cum nu înțelege cum dintr-un avion plin de medici nu a fost niciunul în stare să-l ajute pe tata. M-a lăsat fără replică. Pentru înțelepciunea lui, că avea 7 ani. Wow. Deci asta nu pot să uit. Am rămas, no comment. Te-ai spus atunci că întrebarea lui te-a... Da, deci mai ales că avea 7 ani. Spre ce vorbim? A spus esența într-o frază. Un copil de 7 ani. Uite, rămâi fără replică, într-adevăr. Un copil de 7 ani gândește emoțional și atunci exact. Probabil asta te-a și șocat. Da. La noi, oamenii, toată firea și... trecem la secrete. Nu i-aș spune niciodată mamei faptul că... Să știi că am avut niște experiențe unde nu i-am spus chestii și m-a prins. Și de atunci chiar nu mai sunt niciun secret. Dacă nu mă lasă să ies undeva, asta e, nu ies. Dar pentru că nu mi-ascundă că ies din casă sau că mă văd cu cineva sau așa, îi zic totul pe față și așa că ne înțelegem și a început să mă lase din ce în ce mai mult. Deci nu prea,
nu prea vreau să țin niciun secret de la mama, că e prietena mea cea mai bună și merită să știe tot. Dar spune-mi, te rog, Romanița, tu citești în ochii lui momentul în care ceva e o minciunică, chiar și prin omisiune? Îți dai seama că semănăm foarte mult. E născut chiar de ziua mea. Avem aceeași zodie, avem ascendentul diferit, într-adevăr, dar normal că relația noastră fiind specială, cum de altfel în general între mamă și fiu e o relație specială, fără dar în mod special la noi, pentru că sunt născuți în acea zi, simt, dar nu asta e ideea că simt, dar se întâmplă până la urmă. Așa cum a spus și el, dacă a fost ceva ceea ce nu știam atunci când s-a înfăptuit, am aflat ulterior și până la urmă este foarte important că și eu sunt docilă și sunt foarte calmă și încerc să-l conving și se pare că l-am convins din ceea ce ți-a spus exact. Ție acum, că suntem cei mai buni prieteni, cei mai buni prieteni și că orice s-ar întâmpla, mai ales dacă s-ar întâmpla ceva rău, neplăcut, da. Primul om, prima persoană pe care el trebuie să o apeleze, trebuie să fie mama lui. Pentru că mama lui, într-o situație grea, poate să-l ajute să treacă peste ea. Peste da, situație. E adevărat, doar că puține sunt mamele care înțeleg cum să comunice copilului și puțin sunt copiii care înțeleg adevărul spus de mamă, știi? Yes. E fronda asta pe care eu la Albert n-o simt. E foarte important să lucrezi. Da. Cu copilul de mic. De mic. Asta. Exact. Că dacă te apuci, mic. Asta e vorba fimii. Și nu înțeleg părinții care le pretind copiilor lor la 14 ani să se confeseze. Păi până acum tu ai considerat că educația mea constă în faptul că mi-ai pus un blit de mâncare dinainte. Nu. Nu. Trebuia să lucrezi cu mintea exact. Mea astfel decât ea să fie antrenată în comunicarea normal. Cu tine. De mic. Care este cel mai bun obicei pe care îl are Albert? Cel mai bun obicei pe care îl are Albert este că de fiecare dată spune mulțumesc, dar nu numai mie, mulțumesc, oriunde, mulțumesc. În orice context, oricui, bună ziua, de câte ori intră în contact cu o persoană și mai nou, ceea ce pe mine mă surprinde plăcut, folosește expresia te iubesc. Mai nou? Mai nou, da. Până acum ai fost destul de zgârcit. Nu, adică o folosește mie, o folosește lumei, bunicii, o folosește bunicului, o folosește cățelei Maple pe care a salvat-o și lui Max, labrador retriever, celălalt cățel. Deci, adică, este foarte... important da, să îți manifesti sentimentele. Fraza e da. Foarte gen o țină sacred, așa, nu zic la oricine în toată lumea, știi? Da, oricum, deci, momentul când care o zic înseamnă că e important. E adevărat. Da. Și mai e ceva ce vă recomandăm toți trei, vă mulțumesc amândurora,